Filmează, Vasilica, filmează. Filmează, amândoi, bă, pulă, vezi să-mi vezi. Hai la mine. Bă, nu mă lua chiar, ce? Bagă-l. Bă! Stai să-mi trimiți și mie. Bă, Doamna pe Elvis. Ia-i pe amândoi. Bă, scuză-mă. Amândoi. Ia-l Elvis. Ce faci, mă? Nu mă scutura, ce? A, nu scutura, dar însează. Mă, ce când să se exact ca nu. Bă, dă mâna să mă ridic în mate, de tot. Ajută-mă să mă ridic. Am un să văd, amândoi. În acțiune, vă selfie. În acțiune, băieții rege. Bă, ia-te să ai Eliza cu Alex. Da, ca asta le place. Ia ca să le place. Filmează și hai la mine. Nu. Dacă asta le place. Hai pe urmă la mine să bag filmele. Sau le ai pe net? Ia, mă. Auzi, bă, Andu. Spune ce sărul în gură. Ce? Dar mișcă-te. E pură, mă. Puteți mă stau zâmbele de amă, dilău. Ia. Bă, Titi! Pentru Dihorul fără număr. Să trăiască la mulți ani. Da, Elvis, rupe fă de alea tu, de-a tale. Pune piesa, te rog. O bată, o piesă faină în funul aia, bă. Aia, să vezi ce faină în funul, o las, să vezi ce faină melodia. Pune telefoanele. Da, mă. Nu ai cu Elisa, cu Alex și cu ăsta. Auzi, bată. Aia aici. Hai să spună melodia aia. Melodia mea. Nu mă, pune aia, bă. Mă pune aia și după aia pui ce vrei, le pui ce vrei. Asta. N-au venit. Mi-a furat inimioară. Bagă Elvis. Dar nu mi-a venit, că nu are pe hai, dar zi-l-oi. Da, nu știu de ce de nu. Elvis, pe la pulă trebuie să prinzi un pic de pulășită, nu? Cămin! Elvis, da dă-ce cu curul. Alai! Să se meargă. Ce se meargă? Așa! Vă rog să veniți pe discotecă cu paie. 100.000 intrarea. Usta, peste tonul. 150. Au zis 150. Da, nu. Bă, a nu puteți să... Că doar o dat 6 Elvis, cum să nu fie 150? Elfison. Dar pleacă-te pe jos, Elvis, așa. Cu curul în cioata aia bagă-te. Dar n-am că ăsta nu da. Cineva, Cineva! la dimineața, nu cumva. Hai, Elvis, ce ai obosit? Elvis, sunt oameni de asta ca să vedem. La Elvis. Să te certific, mă, bază. Doar nu nimic. Aha. Nu mai este. Dai groapă. Dar nu mai este. Te prinde cu ăla în gură. Dă-i sus. Dă-i, mă, să dai și baltă. Un pic mai zic, că dă-ți-o băut. Cine duc până acum? Nu s-o strica nimic. Oprește, mă. Lasă-l să meargă. Oprește, mă. Nu! Să se meargă, că mă faci chef de chef.
Noi che stai Fateci aplaudando. i palmelti. Noi la... Asta e bă! Ești un băie de bă. Bagă aia, fără număr. Bagă aia în față.